Ai visat vreodată ca o echipă super profesionistă să se ocupe de îngrijirea pielii tale? Forever are exact ce-ți dorești. Aloe First, o formulă exclusivă bazată pe gel de aloe vera, îmbogățită cu propolis care potențează efectele de calmare și curățare, alantoină și 11 extracte din plante atent selecționate. Toate aceste componente acționează sinergic, cu beneficii maxime. Trusă de prim ajutor pentru intervenția rapidă asupra leziunilor cutanate sau iritațiilor minore, Aloe First face față cu brio și situațiilor delicate, arsuri solare, julituri, zgârieturi. Poate fi aplicat imediat după epilat sau ras. Are capacitate de hidratare și regenerare a pielii, efecte binefăcătoare și pentru păr și scalp. Aloe First. Asigură-te că ai mereu la îndemână acest spray versatil, ca să te bucuri de puterea rapidă de calmare a gelului de aloe vera oricând ai nevoie.